avem un nou salon în Cluj, salon de înfrumusețare și cu totul altfel față de ceea ce există pe piața clujană. Păi da, e un salon nou, e o realizare pentru mine, e salonul meu, mi-am deschis după atâția ani de lucru, era și timpul să-l deschid. Și un salon diferit, un salon care reprezintă munca mea, e un salon care e destinat tuturor persoanelor, de toate vârstele și... Cum ți-a venit ideea cu picturile de pe pereți și cu designul pe care le-ai ales, decorațiunile interioare de aici? Fiindcă am studiat și aici și puțin pe dincolo, am zis să fac o chestie care nu este în România, să fie ceva frumos, să placă ochiului și să placă tuturor, ceva mai diferit. Predomină în culorile alb-negru și puțin verde, care e pata de culoare. Da, alb-negru fiindcă oferă multă eleganță, simplitate și pata de culoare verde, pot să zic că e culoarea mea preferată și am zis hai să punem o pată de culoare. Dacă e să ne luăm ce înseamnă această culoare, înseamnă speranță, optimism, da, viață. Tocmai asta că dă viață. Și mai ales prin munca noastră și prin felul de a ne comporta cu oamenii, de a aranja, pur și simplu le oferim o șansă la viață, o bucurie și așa mai departe. Vrem să facem clientele cât mai fericite, prin da. Cum arată. Ce oferă salonul tău comparativ cu alte salone din Cluj? Serviciile? Păi, deocamdată este doar un coafor, dar am făcut niște pachete care sunt foarte accesibile pentru toate persoanele. Adică niște pachete unde obții o reducere la toate serviciile care ți le fac. Adică un tuns vopsit, aranjat, spălat, tratament, pot să ofer un serviciu la un preț care nu prea există în Cluj. Un exemplu, să zic, un pachet L'Oreal care cuprinde tuns vopsit, aranjat, spălat, tratament, cu vopseaua inclusă, undeva la 177 de lei, care este un preț foarte bun comparativ cu orice ce este pe piață și mai ales în centru. Pe viitor te gândești să extinzi acest salon ca spațiu și ca servicii? Da, am să extind nu salonul, salonul va rămâne tot același. O să am școală în curând, fiindcă asta îmi doresc foarte mult timp și am mai profesat în domeniu cu școală, dar o să deschid altundeva. Ăsta o să rămână și o să mai deschid. Dacă o să fie și o să meargă totul bine. Asta depinde. Despre școală ce poți să spui? Ce cursuri vei preda acolo? Păi voi face un curs care va dura 6 sau 9 luni, depinde, care constă hairstyling-ul și propriu-zis coaforul, fiindcă asta se face, o școală de coafor, care va fi foarte, foarte accesibilă pentru toată lumea. Cine dorește, cui îi place să fie hairstylist, e foarte binevenit. Cât va fi prețul unui asemenea curs? Orientativ? Depinde foarte mult de durata. Dacă va fi de 6 luni, va fi în jur de 600-700 de euro. Dacă va fi 9 luni, cam 1.900-1.000. Depinde. Acolo vor învăța tot ceea ce au nevoie pentru a deveni profesioniști. Da, profesioniști, fiindcă trebuie să stai cu omul cel puțin 6 sau 9 luni, să arăți absolut tot ce trebuie să știe despre această meserie. Bineînțeles că este doar un început, fiindcă un om învață chiar după mulți ani de zile. Pot să zic că după 5 ani de zile mai am multe de învățat. Și urmează concursuri, seminarii și așa mai departe.